Hristos a înviat. Astăzi suntem alături cu meșteșugarilor și ne-am întâlnit aici cu un meșter opincar din Vâlcea, cu domnul Ilinca Alexandru. Uitați puțin ce are domnul pe aici. Hristos a înviat? Adevărat a înviat. În primul rând, bună ziua și Hristos a înviat. Cum vă numiți și de unde sunteți? Păi, după cum ați menționat, Ilinca Alexandru, din comuna Orleș de Vâlcea. Puteți să ne prezentați și nouă puțin ce aveți aici la târg, vă rugăm? Păi, Cu ce ați venit special? În primul rând pe mine, că eu am venit cu marfă, cu opin. Eu completez costumul popular cu opinca, care e o piesă vestimentală. De câți ani lucrați la opinci și la căciuli, la curele, am văzut? Păi de când sunt mic, de când, din copilărie. Participăm și noi să dăm culoare evenimentului, ca imagine. Și plus să promovăm zona noastră, de unde suntem. Am înțeles, nu știm exact, sunteți tezaul viu la Vâlcea? Da, pe țară, din Vâlcea. Și am mai auzit ceva, dumneavoastră sunteți singurul om care faceți căciulile lui Grigore Leș și cele specifice? Eu fac căciuli, și dânsul vine ca și client și dacă îi plac, cumpără. Dar ne întâlnim foarte des, că eu sunt invitat la București, la Muzeul Dimitrie Vișu. Și acolo e locul unde vine dânsul să relaxeze, să reculeagă. Da, vă mulțumim mult. Să se inspire, că se inspire. Mulțumim mult. Doamne ajută și cât mai mult spor în continuare. Vă mulțumim mult. Mai aștept să trăiți. Dragii mei, uitați, aici ne-am mai întâlnit cu două doamne frumoase din orașul Botoșani, cu doamna Cojocaru Aurica, tezaul viu uman din Mihai Viteazu Ungureni, Botoșani, și cu doamna Zoițanu Maria din Ungureni, Botoșani. Uitați puțin ce au doamnele la tarabă. Hristos a înviat? Hristos a înviat. În primul rând, și bună ziua, ce faceți? Cum vă simțiți? Ce să facem? Noi lucrăm. Puteți să ne spuneți și nouă ceva despre iile dumneavoastră frumoase de aici? Păi a fost totdeauna în costumul de bază a femeilor din România. Și chiar Regina Maria numai în ie era îmbrăcată. Sunt foarte frumoase, astea sunt făcute de către dumneavoastră la mână. Numai la mână, că cele făcute de mașină sunt făcute de chinezi. Și noi nu purtăm obiecte din alte culturi. Cultura românească. Pe fire numărate și motive tradiționale. Adevărat, Și dumneavoastră acum faceți un model specific din zona Ungureniului? Din zona Botoșani. Din zona Botoșani. Da. Vă mulțumesc mult, să rămână și spor în continuare la lucru. Vă mulțumim mult, să rămână. O zi bună. Hristos a înviat și bună ziua din nou. Ne-am întâlnit aici cu târlimanul Ileanca, tezaul viu uman din Ivănești, Botoșani. Uitați puțin ce lucrează doamna. Hristos a înviat și dumneavoastră. Hristos a înviat? Puteți să ne spuneți și nouă dumneavoastră ce faceți momentan acum? Acum torc lână. Ne puteți spune și nouă povestea costumelor frumoase de aici și cosapelor? Le țăsăm, le punem prajul frumos, le prezentăm aici la centru de creații, pedonal. Asta facem noi, femeile la țară, muncim. Ne putem spune și mai multe despre dumneavoastră? Da, și să spun. Cum să vă spun eu? Cum e viața mea, nu? Da. Foarte bună.
Mulțumim. Este foarte frumos ce faceți aici dumneavoastră, Da, ce da, lucrați. da. Cred că sunteți singura doamnă care mai toarce la lână din orașul Botoșani, mi se Da, pare. da, chiar din județ. Chiar din județul Botoșani. Da. Foarte frumos. Vă mulțumim Mulțumesc mult. frumos și eu. Mulțumesc. Mulțumim mult. Să rămână. Da, pentru la televizor. Hristos a înviat. Din nou ne-am întâlnit aici cu Badea Toader din Suceava. Bună ziua! Și Hristos a înviat. Adevărat am viață. Ce face domnul Toader? Ce lucrează el acum frumos aici cu măștile lui? Păi, ți-ai dat răspunsul singur. Lucrez o mască. Foarte frumos. Puteți să ne spuneți și nouă ceva despre măștile dumneavoastră? Păi, sunt doar măști de autor, nu sunt măști tradiționale, dar reprezintă expresia ale stărilor de spirit a lumii contemporane. Foarte frumos. De cât ani faceți acest lucru? Eu 40 ceva de ani. De 40 ceva de ani. Dumneavoastră sunteți de pe lângă, din ce am înțeles, de pe lângă Suceava, de pe lângă Cacica. Da, da, Vă mulțumim mult cu plăcere. și spor în continuare la lucru. Mulțumesc. Hristos a înviat. Astăzi suntem la domnul Silon Georgeta și Dumitru din Tocileni. Noi ne-am întâlnit cu ei aici la târgul meșteșugarilor din Botoșani, păpușile lor fantastice. Să vă prezentăm puțin păpușile și după aia vorbim și cu doamna și domnul. Hristos a înviat. Adevărat am viață. Ne puteți spune și nouă ceva despre păpușile dumneavoastră frumoase? Păpușele mele sunt tradiționale, reprezintă viața satului odinioare, fiecare personaj reprezintă un episod din viața unui țăran, fiecare cu activitatea lui, cu lucrarea lui, cu îndeletnișirile lui. Aceste păpuși sunt specifice zonei Toderenului, sunt făcute special pentru zona respectivă. E specific și zonei noastre a botoșanilor, că din jurul botoșanilor sunt obiceiurile astea. Deci, pentru fiecare i-am găsit Câte o mică poveste, cum se o spune. mică poveste, cam tot ce ar reprezenta mai interesant viața satului. Bine, o parte din ei nu mai sunt aici, că s-au dus, începând de la preotul care spovedește o femeie, până la bețivii satului care se ceartă de la un pahar de băutură. Până la sora lui Vicoveanca o vedem aici cu trupa. O vedem pe doamna Sofia Vicoveanca cu trupa făcută de dumneavoastră. Bine, dacă e Sofia Vicoveanca, eu n-am zis, dar sunt niște personaje care pot fi asemănate cu cântăreața Sofia Vicoveanca. Am văzut aici pe panou, dacă nu vă supărați, și pe Baba Dochia. Ne puteți spune ceva despre păpușile acestea? Inițial, Baba Dochia a fost lansate pentru mărțișori. Dar pentru că am avut ceva mai multe, am zis să le scot și pe astea la lumină, să le vadă lumea, cei care n-au fost la mărțișor, să le vadă. Păi, o simbolic, așa, nu mai reprezintă mama lui, cum îl chema pe la lui. Da. În fine. Da, noi vă mulțumim mult și vă urăm o zi frumoasă și cât mai mult în spor și vânzare plăcută. Îți mulțumim mult. Mulțumesc!
suntem la Cucuiatul Iulie din Dochia, Republica Moldova. Suntem aici la vasele lui frumoase din lut și la clopotele lui ornamentale din lut, frumoase lucrate de mâna Domnului. Bună ziua și Hristos a înviat! Adevărat înviat! Ne puteți spune și nouă ceva despre oalele minunate a dumneavoastră? Ce pot să vă spun? Am o ceramică deosebită. La mine este ceramica decorativă, dar are formele de burlui. Iată că am acum burluie acesta pentru a servi apa sau poate să torne vinul în el. Lucrări foarte artistice. Am vase decorative pentru o floare, pentru 2 flori, 3 flori și așa mai departe. Deci anul acesta am venit cu aceste vase forme mai deosebite, cu o glazură foarte frumoasă, bună din Germania. Am lucrări așa mai cu mai deosebit, cu gâtul aplecat. Deci este pentru a înfrumuseța camera personală. Am văzut că aveți și aici pentru candelă, văd în fața aici. Deci am pentru candelă, deci o aromă lampă, unde se pune lumânarea, aroma se pune deasupra, se încălzește și dă un miros foarte frumos în cameră. Mulțumim. Și am văzut aici că aveți făcute toate dumneavoastră, mi se pare, tot felul de forme. Acestea ca donate nu sunt făcute de mine. Dar sunt foarte frumoase. Iată așa am și vase niște frumoase. vase frumoase, spate de pus sare în ea, în bucătărie. Am și așa forme pentru sare. Deci am văzut Aveți mai multe oale și... așa nici formă decorativă pentru floricele de primăvară, ghivăcei se pun. Sunt foarte frumoase. Vă mulțumim Da, mult. mulțumim, cu plăcere. Mulțumim mult, fratele nostru de peste Prut, cum se spune. Da, mulțumim, Mulțumim mult, mulțumim. Suntem la stand aici frumos la Funduri Victoria din Rădăuți, Suceava. Aici la ouăle incondiate foarte frumos, făcute cu mare grijă și atenție. Să vedem și celelalte. Să vă prezentăm taraba și după vorbim și cu doamna, dacă este de acord. Se vede ce să mai zic, că se vede lucrare. Să rămână și Hristos a înviat. Adevărat înviat? Ne puteți spune ceva despre ouăle dumneavoastră superbe de pe această tarabă? Am pe acest stand ouă tradiționale, bătrânești din zona Bucovinei, am și de astea la alte în relief, am și cu mărgele și am venit cu o mare bucurie. Îmi place Cred că se fac foarte greu cele cu mălgele, cred că stați cu orele probabil. și unele și altele. Depinde de tehnică, cromatică și e foarte multă migăleală la ele. Dar să ducem tradiția mai departe. Da, tradiția de la bătrâni trebuie să o păstrăm mai departe. Am cum zice moștenit tatăl. chiar de Am la văzut- străbunici, bunici. Am văzut că aveți și da, sunt tradiționale din zona Rădăuțului probabil. da. Aceste modele. Da. Mă bucur că am ajuns aici la târg. Și noi vă bucurăm că v-am văzut și anul acesta și vă mulțumim mult. Mulțumesc organizatorilor pentru invitație. Da, noi vă mulțumim mult, să rămână și o zi bună în continuare și vânzare bună. Mulțumesc, la Mulțumesc fel. și eu, la revedere, Ai o să zi rămână. bună. Bună ziua, suntem la domnul Zofotă Gheorghe, la Tarabui, din Gura Humorului Suceava. Să vă prezentăm ce are dumnealui la Tarabă și după aceea stăm de vorbă cu dumnealui. Așa, fă pălăriile și apoi nu te duci acolo. Bună ziua și Hristos a înviat. Adevărat că a înviat. Dumneavoastră sunteți din Gura Humorului, ați venit astăzi la Botoșani să ne prezentați lucrurile astea frumoase. Ne puteți spune și nouă ceva despre dânsele? Da, într-adevăr, lucrările sunt de cinegetică. Cinegetica se ocupă cu lucrări de vânătoare. Și avem
ornamente pentru pălării din păr de bursuc, avem ornamente pentru pălării din păr de mistreț, penaje multiple, cuțite vânătorești, pălării vânătorești, bastoane sprijin la bătrânețe, pocale de bere și vin, pocale de țuică, mai mici, din corn de mânzat, Super. guguzela, să merge pe stadioane. Dincolo avem polonicul, avem chemătorul sau buciumul, avem pioletul. Foarte frumos. Cred că vă ia foarte mult să faceți un con între acesta. Durează mult pentru că în primul rând trebuie fiert. Da. Este foarte frumos și am văzut și la pălărie, sunt modele foarte frumoase. La pălărie, mai ales aceasta de pe dumneavoastră, este Da. foarte frumoasă. Probabil că sunt astea toate de la vânătoare, de la Suceava, probabil. Da, Făcute de către dumneavoastră, adunate de dumneavoastră, fiecare în parte. Ne puteți spune și nouă ce pană aveți la pălărie, dacă nu vă supărați? da, am un feder buș de păr de bursuc. Feder înseamnă pană, buș păr, pană de păr. Și am văzut aici un con foarte frumos, de puteți sufla și nouă dacă nu vă supărați în el? Da, Să auzim și noi cum se aude un sunet autentic. ăsta este un chemător. În noiembrie, când cerbii sunt îmboncănit, ciuta în călduri și își cheamă partenerul. Restaurant italienesc în față. Vă mulțumesc. Mă scuzați, dacă cineva vrea să comande frumusețele acestea făcute de la Humor, o secure, un con sau o pălărie frumoasă, unde s-au depus la pană un fluier, de exemplu, Da. unde vă poate găsi, la ce număr de telefon sau contact? Numărul de telefon este 0742 908 973. Gura humorului. Mulțumim mult, o zi cât mai frumoasă și vânzare bună în continuare, mulțumim mult, Doamne ajută, sănătate! mulțumim.